din pene și puf, de un alb inegalabil care ne-a cucerit și în miez de iarnă. Ea este lebăda și e Galatea mea. Ea însăși este un spectacol în desfășurare, cu sau fără public. Și suntem norocoși să ne bucurăm de această scenă aici, în inima Moldovei și a Neamțului, de pe malul lacului Gâtca Doamnei, unul din locurile de vis cu care Piatra Neamț este binecuvântat. Când ești în spatele camerei, parcă trăiești clipa pe jumătate. Apoi, dacă ai reușit să capturezi trăirea din fața camerei, ea, clipa, îți devine eternă. Hai, vino și tu la Piatra Neamț să te îndrăgostești. Nu de mine, ci de ea, de Galatea mea, lebăda. Chiar și delta Dunării să viziteze această mai mică deltă a Bistriței la Neamț ar fi puțin invidioasă.